Bună, dragii mei! Bine ați venit la previziunile pentru energia lunii iunie. Acestea se aplică pentru toți cei care au ascendentul, soarele și luna în pești. Cu partea de tranzite astrologice, urmând ca ulterior să vedem care este energia în cărțile oracol și de tarot. Dar înainte de toate, voiam să vă mulțumesc tuturor celor care faceți parte din comunitate pentru mesaje și suport. Vă urez să aveți o lună minunată. Iar celor care sunteți aici pentru prima dată, vă urez bine ați venit. Dacă rezonați cu mesajele pe care le auziți în această emisiune și considerați că vă sunt de ajutor, vă invit să vă abonați și să apreciați acest clip. Așadar și prin urmare, pe 6 iunie avem parte de luna nouă în Gemeni, iar pentru voi se petrece în casa a patra, cea care ne dezvăluie informații despre spațiul locativ, casa noastră, despre părinții noștri, despre trecut și despre proprietățile pe care le avem. Acolo unde a început totul, se mai spune. Gemenii sunt arhetipul curiozității. Alocă energie în mai multe direcții deodată, dar se și poate plictisi repede. O lună nouă vine cu noi intenții, noi idei, noi obiective pe care acum ni le putem pune sau ni le putem trasa. În Gemeni, aici în casa a patra, pentru voi se regăsesc în acest moment Venus, Mercur, Soarele, dar și Jupiter, care va sta în tranzit pentru un an de zile. Această lună nouă este cheia de activare a tranzitului, să-i spunem așa, pentru Jupiter din Gemeni. Și așa cum am spus, Jupiter s-a mai regăsit aici în casa a patra, la voi, pe această arie din viața voastră, între anii 2012 și 2013. Unii dintre voi puteți găsi asemănări foarte mari între această perioadă și cea de atunci. Putem corecta, putem relua, putem să o luăm pe altă cale, care ne este mai potrivită. Ne putem dezvolta mai mult. Putem veni acum cu idei noi despre spațiul locativ sau despre a ne cumpăra o nouă casă, a ne muta de unde stăm în altă parte. Jupiter aici face spațiu, așa cum v-am spus și în citirea dedicată. Veți simți nevoia de schimbare, de mai mult loc sau ideea și nevoia de curățenie în spațiul locativ. Să treceți cumva la un stil mai minimalist pentru a avea aer să respirați. Puteți începe să lucrați de acasă unii dintre voi sau puteți să achiziționați mai mult spațiu, mai mult pământ. Poate fi vorba și despre faptul că se schimbă ceva la nivel de relație, în ceea ce îi privește pe oamenii cu care locuiți acum. Poate vor începe ei să călătorească mai mult, vor sta mai puțin pe acasă. Tot soiul de mici detalii care vouă să vă ofere spațiu. Dar și curiozitatea care acum vă împinge către a explora noi orizonturi. Vă apar șanse, vi se deschide așa cumva mintea în direcții în care înainte nu ați fi mers. Mai departe, pe 9 iunie, avem tranzitul lui Marte în Taur în casa a treia. Marte este planeta acțiunii, cel care ne vorbește despre determinare, voință și forță să facem lucrurile. Taurul este semnul anduranței și al stabilității. Ne vorbește și despre stimă de sine, dar și despre corp fizic. Iar această casă a treia este cea a gemenilor. Este zona unde noi devenim curioși, începem să facem drumuri pe distanțe scurte, care au ca scop dezvoltarea noastră personală. Vorbim aici și despre familie extinsă, despre frații mai mici, dacă îi avem, despre comunitate și vecini. Astfel că ceva se poate schimba și aici în această zonă a cartierului, a locului, a regiunii, zonei în care noi locuim. Să ne apară idei despre relocare sau poate să fie ceva ce începe acum, ideile pe care voi le puteți pune în practică, se reflectă asupra locuinței, asupra comunității, asupra zonei în care locuiți. Orice ați dori voi să începeți acum, are în spate un proces care durează, dar lucrurile care sunt bine făcute au nevoie de timp pentru a căpăta formă și contur. Unii dintre voi poate deveniți mai interesați de zona de nutriție sau veți face drumuri către poate medic pentru vindecare sau cursuri legate de sport, de activitate fizică, de nutriție. Pentru unii dintre voi poate veni această perioadă și cu lentoare, cu drag de casa voastră, fără să mai fie nevoie să ieșiți sau să stați de vorbă cu vecinii. Vă veți concentra poate mai mult pe voi și pe sufletul vostru. Nimic rău în asta. Energia se schimbă începând cu 17 iunie, când Venus și Mercur își încep tranzitul prin semnul oracolului în casa a cincea. Această zonă ne vorbește despre copilărie, copilul interior, dar și despre copiii noștri.
Este casa care ne vorbește despre creativitate, despre bucuria vieții, dar și despre relațiile de iubire, despre idil, romanță. Racul este semnul emoțiilor, al reconectării la suflet. Este guvernat de lună, care ne vorbește despre subconștient. Iar Venus, zeița frumuseții, cea care oferă indicații despre bani, dar și despre relații, iar Mercur, guvernatorul intelectului, modul în care noi comunicăm, percepem și articulăm ceea ce vrem să spunem și să transmitem. Se face că în această lună iunie puteți începe relații de iubire cu cineva nou care să intre acum în viața voastră, sau poate fi vorba despre reconectarea la suflet, dacă sunteți într-o relație deja, și să înceapă lucrurile să meargă mai armonios, să vedeți că partenerii de viață sunt mai declarativi, mai senzuali poate, sau mai tandri. Poate fi vorba și despre o idee care va veni acum ceva timp, ce vizează hobby-urile voastre, creativitatea voastră și talentul vostru, care acum pur și simplu dă pe afară și veți simți o emoție nebănuită. Vă veți umple inima și sufletul de bucurie în această direcție, să vreți să puneți în practică ideile și să aibă legătură cu vreun hobby pe care acum să-l duceți la rang de artă. Pe 22 iunie avem luna plină din Capricorn. Pentru voi se produce în casa viitorului, în casa 11. Capricornul este semnul instituțiilor, al autorității. Este cel care ne vorbește despre maturitate, consecvență și despre ordine, structură. Iar o lună plină vine cu finalitate, cu lucruri care se încheie sau cu nevoia de a le încheia noi înșine pentru că le conștientizăm acum. Casa 11 vorbește despre recompense, despre merite, viitori, idealuri, țeluri, dar și despre grupurile de oameni, rețele mari de oameni care acum pot deveni parte din viața noastră. Se schimbă ceva, vă schimbați voi planurile, credințele, viziunea. Schimbați paradigma și modalitatea de a gândi. De ce? Pentru că luna nouă, când se petrece, face și o mică tensiune cu Saturn din Pești. Este ca și când avem parte de un început de sfârșit pentru a putea progresa. Aici, în casa 11, la nivel de idealuri, de viitor, de aspirații, trebuie să eliminăm ceva din viața noastră. Fie să fim foarte realiști începând cu acest moment al vieții noastre pentru a vedea ce putem realiza și pentru a putea înțelege că tot ceea ce ne dorim noi are nevoie de timp pentru a căpăta sens, pentru a se putea îndeplini. Ori este vorba despre faptul că acum ne schimbăm mentalitatea. Pluton se află în această perioadă în retrogradare. În retrogradare în casa voastră a 12, casa inconștientului colectiv. Începând cu această lună apar lucruri despre care habar nu aveați că există sau aveți conștientizări, vă amintiți niște lucruri din trecutul vostru, de prin alte vieți, chiar unii dintre voi, care vă explică multe, punctează clar, scurt și la obiect, cauzele efectului pe care îl trăiți astăzi sau înțelegeți de ce tot retrăiți niște situații în mod recurent. Viitorul vostru sună bine, însă la baza unui nou viitor stă intenția voastră de a-l schimba. Și nu în ultimul rând, foarte important, avem parte de retrogradarea lui Saturn pe 29 iunie pe casa 1 la voi în Pești și va fi în retrogradare până pe 15 noiembrie, pe sezonul Scorpionului. Tocmai de aceea v-am spus că trăim vremuri în care este necesar să ne schimbăm mentalitatea, se schimbă paradigma, iar noi trebuie să ținem pasul, să ne adaptăm și să fim flexibil. Saturn este lordul karmei. Este cel care vine cu restricții atunci când noi nu suntem pe drumul cel bun. Trebuie să fim mai maturi, mai realiști, să nu visăm cu ochii deschiși, să nu avem proiecții personale, așteptări nefondate pentru ca ulterior să suferim dezamăgiri. Peștii ca arhetip, în esență, înseamnă infinitul, înseamnă conexiunea cu divinitatea, înseamnă eterul, înseamnă inconștientul colectiv. Zona aceasta ușor izolată, dar și complet detașată de lumesc și de spațiul fizic. Locul unde imposibilul devine posibil. În această perioadă, Saturn ridică restricția. Cumva avem o șansă să reevaluăm lucrurile la care lucrăm, viața, în adevăratul sens al cuvântului, și să transformăm imposibilul în posibil. Dar atunci când este pentru binele nostru cel mai înalt, când servește binelui suprem, al nostru și al celorlalți. Undă verde la manifestare. Casa întâi reprezintă
corpul fizic, voința, chemarea sufletului. Ce vreți voi să faceți în această viață, dar și modalitatea în care sunteți percepuți. Cumva erați percepuți poate foarte visători sau poate cu stări de spirit schimbătoare. Iar în această perioadă vi se spune, dacă vrei ca oamenii să te perceapă serios și să înțeleagă ceea ce vrei tu să transmiți, ai ocazia să schimbi ceva la tine pentru a putea avea parte de acest succes. S-ar putea să fie unii oameni care să te găsească pe alocuri incoerenți sau poate prea visători pentru lumea în care trăim și pentru vremurile acestea. Deci ai ocazia totuși să te adaptezi, să devii mai bun în ceea ce vrei să faci și să fii mai consistent și mai perseverent în abordările tale, dar și vis-a-vis de planurile de viață pe care le ai. Este o lună foarte importantă. De asemenea, tot aici aveți grijă la schimbări de look. În cazul în care voiați să țineți vreo dietă, aceasta este perioada cea mai bună. Mai poate veni și cu posibilitatea de a face fizioterapie, kinetoterapie, cu posibilitatea de însănătoșire în cazul în care aveați vreo provocare la nivel de sănătate. Să vedem ce ne spune și energia cărților oracol pentru pești iunie. Conștientizare profundă, ancestrală. Aici avem casa peștilor, a 12-a, unde în acest moment este Pluton retrogradare, dar avem și arhetipul pești pe care voi de altfel îl reprezentați. Și are legătură cu casa a 4-a și cu casa a 3-a, unde iată voi aveți tranzite în această perioadă. Ceva ce ține de părinții tăi, spațiul locativ și de modalitatea în care tu ai fost format în copilărie, iese acum la suprafață pentru ca tu să poți să stai față în față cu fricile tale la un ceai. Să nu te mai temi, să nu-ți mai fie frică, ci pur și simplu să transformi acea frică, acea teamă în puterea ta. În Excalibur, sabia adevărului, să te cunoști atât de bine încât să ai încredere că totul se rezolvă. Poate fi vorba și despre o conștientizare care vizează partenerul de viață, colaborările pe care le aveți, să iasă ceva la lumină. Este o lună plină de înțelepciune pentru voi, mai ales pentru că retrogradează Saturn pe casa voastră întâi. Imaginație, iată, peștii, luna, exact cum am menționat, și numărul 20. Ceva ce ne reconectează cu trecutul, fie vin niște informații în mintea noastră din trecut, talent de prin alte vieți, conștientizări care au legătură cu karma, informații pe care acum le cuplați, le puneți cap la cap și înțelegeți o dinamică foarte profundă a vieții. Înțelegeți de unde vă vin, de unde vi se trag. Sau unde vende la manifestare, pentru că acesta este momentul propice și niciunul altul nu vă va oferi mai multă forță de manifestare ca această perioadă în care Saturn va retrograda. Mai este aici cineva care poate te cunoaște îndeaproape și știe ceva despre tine, te îndrăgește și nu-ți spune. Pot fi niște secrete pe care le afli în această lună, care schimbă cumva o situație în dinamica vieții tale. Noroc, mare noroc. Puterea de a materializa, puterea de a transforma imposibilul în posibil. Bani, un serviciu nou, se echilibrează o situație la locul de muncă, scapi de o povară, totul devine mai armonios. Prin parteneriate, te poți asocia cu cineva acum, niște parteneriate, niște colaborări pe care tu le ai, pot să-ți aducă mai mulți bani, poți cunoaște mai mulți oameni în această lună, poți deveni popular și vizibil, are legătură și cu arta, energia acestui moment prezent. Dacă te-ai simțit lipsit de creativitate, acesta este momentul în care să ieși din casă, să te expui în lumea largă, până la nivel internațional, de ce nu? Și uite, avem aici captivitatea, vezi? Saturn care ți-a stat pe casa întâi acolo și ai simțit că lucrurile nu funcționează. Poate nu ai avut parte de banii celorlalți prin resursele împărtășite, cumva niște venituri pasive care au fost restricționate, n-ai mai fost vizibil într-o oarecare măsură și acum lucrurile astea se disipează, se dizolvă, te poți elibera de aici. Ceva ce nu funcționa de acum înainte poate funcționa, lucrurile își pot reveni la un anume normal sau la o anume normalitate, conform
dicționarului tău propriu. Este un număr 11, este acea lună plină din Capricorn care spune o autoritate te-a închis aici, a trebuit să joci acest rol, a trebuit să faci niște lucruri pentru că trebuia, nu pentru că voiai tu neapărat, și de acum înainte poți face precum vrei tu pentru că te eliberezi de restricții, de condiționări, de codependență. Fix Capricornul guvernează autoritățile, iar Peștii reprezintă închisoarea. Deci cumva te eliberezi, ai frâu liber să îți asculți sufletul pentru binele tău cel mai înalt. Să vedem ce ne spun și cărțile de tarot. Este o energie foarte calmă aici, un calm de care puteți beneficia pentru că nu degeaba cartea care este asociată peștilor în tarot este spânzuratul. Spânzuratul stă acolo cât este nevoie până ce obține rezultatul, până ce vede soluția optimă. 3 de monede, steaua, pajul de monede, cavalerul de monede, 5 de cupe, 8 de spade, temperanța. La nivel de plan financiar se ridică o restricție. Puteți lua acum o hotărâre în cazul în care erați confuzi și nu erați hotărâți ce să faceți. Unii dintre voi simt aici că sunteți pe cont propriu sau poate sunteți prinși între un angajament stabil, un job de tipul acesta tradițional, dar și ceva foarte creativ și cumva nu știți către ce să vă îndreptați. Energia vă spune că o puteți face cu succes în ambele direcții, că puteți să vă folosiți și de creativitate, puteți lucra și pentru voi înșivă și vă puteți menține și acest contract de muncă, pentru că sub o formă sau alta veți găsi o linie de plutire, o linie de echilibru, o linie foarte fină prin care să le rezolvați pe amândouă. Vă este teamă, vă este frică ca nu cumva, dacă mergeți pe un drum sau celălalt, să nu regretați. Este aici o frică de necunoscut. Nu știu cum se vor întâmpla lucrurile. Lucrurile se pot întâmpla foarte bine pentru voi dacă sunteți echilibrați și îndepărtați această frică și această teamă. Această frică și această teamă aparține strămoșilor voștri, dar doar pentru simplu fapt că ei nu au avut de ales. Voi în această viață aveți de ales. Ați moștenit frica, dar nu și restricția, ci din contră. Avem 11, liberul arbitru. Strămoșii v-au dat puterea de decizie. Viața, momentul prezent, vă alocă liberul arbitru. Hotărâți voi pentru voi înșivă. Un salariu de peste graniță. Mă întreb dacă să plec undeva. Este ca și când v-ați reîntregi familia. Unii dintre voi ați vrea să plecați într-o altă direcție, poate într-o altă țară, este o călătorie peste graniță, dar vă este cumva teamă că nu știți cum se vor derula lucrurile. S-ar putea să aveți acest sentiment de singur printre străini și nu știu cum să fac. Da, dar aici este un copil de-al vostru pentru unii dintre voi și v-ar plăcea tare mult să-i stați și să-i fiți aproape. Pentru alții dintre voi este o revenire la nivel financiar. Lucrurile încep acum să meargă, mai ales în contextul în care aveți un of, aveți o supărare, nu știți de ce nu ați mai fost vizibili sau văzuți. Și începând cu această lună, veți vedea că dintr-o dată ceva crește, lumea vă vede și vă caută poate mai mult. Tot la locul de muncă, ceva din ce așteptați voi să se întâmple, se va întâmpla în curând. Pentru unii dintre voi s-ar putea să nu fiți neapărat foarte entuziasmați sau atât de entuziasmați precum ați dori voi, dar este totuși ceva. În zona relațiilor de iubire, cei care sunteți în perioada de despărțire sau singuri și vă gândiți la cineva, vă gândiți cu urmă de regret, dar în sensul bun. Mi-ar fi plăcut totuși ca lucrurile între noi să funcționeze, dar era prea imatur. Fie imatur la nivel spiritual, fie pur și simplu imatur ca abordare. Această persoană își poate reveni. S-ar putea ca persoana la care vă gândiți voi acum să treacă prin această perioadă de izolare, de incapacitate de a mișca lucrurile, pentru că trece printr-un proces de purificare energetică și tocmai de aceea este reținută în altă direcție, în altă parte
și nu poate fi cu voi. Cei care sunteți singuri, unii dintre voi s-ar putea să fi pierdut pe cineva printr-un deces, să fie o chestiune ceva legat de văduvie și să nu vă doriți neapărat în această perioadă o altă relație, cu toate că simțiți nevoia unui parteneriat și simțiți nevoia să aveți pe cineva alături. Aici este o perioadă de acceptare, de doliu, să spunem, care vă dă bătăi de cap, dar să dăm timp timpului, pentru că vă veți vindeca și odată ce veți avea parte de trecerea timpului, vă veți îndepărta și de această stare de singurătate și de durere sufletească. Iar alții dintre voi trebuie să scoateți din vocabularul vostru expresia "asta mi-e cruce". Nu. Asta credeți voi că vă este crucea. După cum spuneam, este o moștenire aici, pe linie de neam, este o chestie căpătată de la neamul vostru, de la strămoșii voștri, dar voi aveți alegerea de a vă elibera de această povară și de această cruce. Pentru cei care sunteți în relații deja formate, lucrurile tind să evolueze cu bine, înspre bine, sau să capete pentru voi sens, acel sens care vă este vouă potrivit acum, poate nu cel pe care vi-l doriți, ci cel care vă este cel mai potrivit pentru ca voi să fiți bine și să supraviețuiți, să vă eliberați. Pentru unii dintre voi par să fie ceva chestiuni legate de copiii voștri care sunt la depărtare, cărora le duceți dorul, lipsa și această ambiguitate că nu sunteți lângă ei, nu știți ce fac acum, vă macină, dar totul este bine, va fi bine. Vă puteți găsi pe cineva cei singuri de îndată ce renunțați la această tristețe, la acest oftat, la această durere, dar cauzată de cineva din trecut. Nu se recidivează ceva de genul, nu toți oamenii sunt la fel. Este nevoie de mai multă încredere din partea voastră. La nivel de sănătate, atenție la probleme cu coloana, atenție la probleme cu stomacul. Deci încercați să rezolvați microbiomul, să mâncați sănătos, să aveți toți nutrienții, să aveți vitamine, să nu existe aici o lipsă de vitamine, o lipsă de apetit, o provocare la nivel de metabolism, de digestie. Aveți nevoie de mai multe fibre, de mai multe fructe și legume, voi aveți nevoie de hrană vie. O casă și un adăpost. Lucrez pentru casă, îmi fac planuri de viitor, așa. Atenție, da, că s-ar putea să vreți foarte multe lucruri deodată și să nu le puteți face pe toate în același timp. Mai degrabă un plan, pentru că așa aveți mai multe rezultate. Sau rând pe rând. Unii dintre voi puteți finaliza niște studii, inclusiv o afacere pe cont propriu, dar unde s-ar putea ca succes mai mare să aveți dacă vă asociați cu cineva. Orice ar însemna asta. Avem aici un 8 de cupe. Este o decizie luată deja. Ia uite, un copil, vedeți, exact cum am spus, are legătură cu copilăria voastră. Oh, ce interesant. Aici avem un 5 de bâte. O ceartă care poate fi aplanată sau un conflict, dar este un monolog interior. Temperanța care clarifică temperanța. Puterea. Steaua și 4 de monede. Să o acopăr pe această stea. Uite, o punem așa. Este luna, nu steaua. M-am încurcat eu. Luna. În zona relațiilor de iubire, cumva o decizie din acest moment prezent vă deschide vouă noi oportunități foarte benefice, pline de bucurie, de suflet, vă saltă inima în piept de bucurie, fără teamă că nu reușiți. 4 acesta de monede reprezintă și o căsnicie, și ordinea, și disciplina, și casa, și relația, și 4 stâlpi ai vieții noastre. Practic este un acord dat, este un deal, o afacere sigilată, ceva ce am reușit și nu mă mai îngrijorez. Vă întoarceți voi, vedeți, cu spatele la niște lucruri care înainte v-au făcut să vă temeți, la această durere,
și cumva spuneți trecutul cu trecutul și prezentul cu prezentul, viitorul cu viitorul. Veți lăsa în urmă unii dintre voi trecutul sau un fel de a fi și este foarte indicat să o faceți pentru că veți reuși, veți trece la o altă etapă. Această șansă care apare aici pentru voi înalță, vă deschide orizonturi, vă duce către oamenii potriviți. Ce activează această șansă? Voi o activați. Decizia de a vă schimba viața, de a porni către ceva fără frică. Vedeți, aici este un copil. Îmi este teamă, copilul din mine se teme să nu fie certat sau că poate nu reușește sau că poate nu merită sau că poate nu face ceva bine și ceilalți îi sară în cap. Aici este adultul din voi care ține copilul din voi în brațe. Împreună veți reuși. Unii dintre voi veți pleca către copiii voștri. Vă relocați împreună cu copiii voștri. Vă schimbați casa sau mergeți în altă țară pentru că ei au nevoie de voi. Poate. Sau aveți această luptă interioară, să merg, să nu merg, cu un picior aici, cu un picior dincolo. Poate fi vorba și despre o relație de iubire care înseamnă voi pe cont propriu și să nu vă temeți să vă abandonați sub o formă sau alta copiii. Nu vă temeți pentru că lucrurile, uite, cu temperanța aici, spun că o veți scoate la capăt și că este corect, că nu sunteți în voia sorții, vedeți? Fie aveți noroc, fie rămâneți voi prinși într-o stare de victimă. Este o ușoară victimizare, dar este o frică. Alții dintre voi veți depăși un doliu și are legătură cu maternitatea sau cu mama sau cu a fi mamă singură. Veți reuși, începând cu această lună iunie, mai ales până își reia Saturn mersul direct pe casa voastră întâi acolo în Pești, să faceți lucrurile, să schimbați viața, să mutați munții din loc. În zona profesională vă îndreptați către ceva, trebuie doar să aveți curaj. Veți fi vizibili, veți fi auziți, veți fi remarcați și apreciați și trebuie să vină totul din suflet, pentru că luna este guvernatoarea racului unde veți avea tranzite acum prin casa a 5-a. Creativitatea, blocaj la nivel de creativitate care în această lună se ridică. Ați avut aici o durere, o pierdere, o situație care v-a stresat și v-ați simțit limitați sau constrânși de spațiu și de timp, de nevoile financiare. Trebuie să faceți altceva pentru a vă câștiga banii necesari supraviețuirii. La nivel de sănătate, chiar dacă nu vă face plăcere, trebuie să vă ocupați de sănătatea voastră mai mult și să faceți mai multă mișcare. Pentru că aici, 4 de monede, acest personaj stă pe scaun neclintit. Ei, trebuie să munciți puțin, să vă mișcați un pic mai mult. Atenție la sistemul limfatic și la piept, la timus, la energie, la circuitul energetic din corpul vostru, dar și la palpitații. La supărări vi se spune calm, liniștit, pentru că toate se rezolvă. Alții dintre voi să știți că poate treceți de la antreprenoriat sau a lucra pe cont propriu la angajare. Și acest lucru vă aduce mai multă stabilitate, vă împlinește mai mult. Uite, o negociere. Aici, în zona aceasta a relației cu copiii, veți negocia ceva sau voi cu sufletul vostru negociați în această perioadă și desnodământul, concluzia acestei negocieri este una colosală, foarte stabilă. Acesta este Marte în Taur, foarte stabilă. Faceți un pas solid, ferm către un viitor mai bun. Atenție să nu fiți totuși orgolioși și să nu luați decizii din orgoliu și din suflet, pentru că aveți racul în casa a 5-a. Beneficii. Puteți avea acum o oportunitate de serviciu mai bună, unde să negociați mai mult. Alții dintre voi cred că vă subapreciați voi meritele sau talentul, nu vă vindeți suficient de bine sau aveți o tendință de a fi perfecționiști, dar nu piața vă cere această perfecțiune, ci este în mintea voastră, în capul vostru, această nevoie de a vă lupta cu voi înși vă, de a fi din ce în ce mai buni și a venit timpul să vă opriți puțin din loc, pentru că tocmai de aceea creativitatea voastră
poate nu a funcționat atât de bine, este un perfecționism al copilului interior, vi s-a spus nu ești suficient de bun sau vi se rupeau paginile din caiet când erați mici, cineva a fost foarte aspru, foarte critic. Liniștiți-vă acum, lucrurile devin mai stabile, aveți totul sub control. În zona emoțională există alte lucruri care trebuie să se întâmple înainte. Și uite, aici avem o relocare sau acea idee de schimbare de spațiu locativ sau de renovare. Există un atașament aici. Cutiile din trecut, în afara cutiei, ceva. Este vorba despre o mentalitate, despre un atașament și totul se întâmplă pe casa voastră a 12-a, unde îl aveți pe Pluton în retrogradare. Gândiți-vă bine, pentru că aveți un atașament, este o energie toxică aici, pe care nu o vedeți. Toxic în sensul de, nu am un atașament, mă gândesc, vreau să vând casa, da, a fost a mamei, mama nu mai e, am o legătură, etc., etc. Deci sunt niște lucruri care vă blochează. De îndată ce rezolvați aceste lucruri, veți fi mai bine. Alții dintre voi vă puteți muta. Mai aveți ceva de rezolvat înainte. Poate aplanarea acestui conflict sau poate să vă găsiți ceva stabil acolo unde vreți voi să mergeți, unde vreți voi să vă mutați. La nivel de relație, aici cineva mai trebuie să rezolve niște lucruri, voi sau partenerii voștri. Aveți atenție aici. Este o închisoare a minții, este o lipsă de timp și de spațiu de manifestare. Trebuie să rezolvați aceste lucruri care sunt pending, sunt încă pe listă. De îndată ce despachetați, ce acceptați o situație, pentru că este vorba despre o acceptare, indiferent de surprizele care pot apărea, lucrurile se schimbă pentru voi. În bine, desigur. Apreciază cadourile pe care ți le face viața, în încercarea de a te face să descoperi bucuria pe care o poți trăi în fiecare zi. Vezi, uite, aici ești stresat de ceva. Ai un plan, te ții de el sau este un mod de a gândi, poate ușor rigid sau poate ușor învechit. Și tocmai de aceea aveți în casa voastră, în spațiul locativ, exact cum arată și aici, energia gemenilor. A venit vremea să fim poate un pic mai ușor, mai superficial, să luăm lucrurile mai ușor, să nu mai dăm atâta atenție, să nu mai alocăm atâta atenție pe lucrurile mici și mărunte, să împachetăm, să ne eliberăm de trecut. Hai să o facem, ceva de genul acesta, că veți sărbători ceva. Deznodământul pentru voi începând cu această lună este unul favorabil. Cu bucurie veți sărbători ceva. Talismanele. Să nu uităm de această mare șansă de aici. Bună, sunt ușor de distras. Este ca și când prindeți curaj, vă demotivați imediat. Spuneți că faceți, nu ajunge să vă țineți de plan. Uite, aici avem un echilibru între emisfera dreaptă și cea stângă. Este în regulă să fim și creativi, dar trebuie să fim și realiști și să avem o minte foarte structurată. Iar asta face Saturn în Pești în casa întâi. Ne mai întoarce și din când în când cu picioarele pe pământ. Uite, aveți nevoie de un program mai bine stabilit. Aveți nevoie cumva să creșteți, să fiți oameni mari unii dintre voi. Pentru alții dintre voi răspunsul vine din acest domeniu al medicinei. Sunt niște calcule de care trebuie să țineți cont unii dintre voi, alții dintre voi de starea de sănătate, alții dintre voi de rutină. Bun, vreau această schimbare, dar ce fac eu? Am toate lucrurile astea asigurate? Este vorba despre prosperitate, pe de-o parte. Uite, îmi pot câștiga pâinea, cumva, metaforic vorbind, din artă și din scris, din această mutare sau această schimbare pe care vreau eu să o fac. Mă poate susține, dar trebuie să mă țin de treabă, să am totuși un program și pentru această arie. Nu pot să fiu Van Gogh, azi aici, mâine colo. Bani, bucurie la nivel financiar, bani pentru o schimbare, bani pentru ceea ce vă doriți voi, iubire. Un partener, uite, puteți cunoaște pe cineva și puteți intra în această relație contractuală, civilă, contract civil, de căsnicie, de călătorie. Puteți cunoaște pe cineva, sigur că da. Uite, un drum lung, un drum
care vi se arată acum și este un drum foarte bun. Foarte bun. O oportunitate colosală, o nouă relație. Uite, simt că plutesc. Mitul cenușăresei, ora 12. Dovleacul se transformă în caleașcă. Totul este de cristal. Este. Prin casa 12, acolo cu Pluton, voi veți avea foarte multe experiențe spirituale și profunde. Ia uite, 11 și 11, uite. Momentul să te eliberezi, momentul să te trezești. Să vezi lumea din jurul tău printr-o altă perspectivă. Să te eliberezi de niște sacrificii. Să lași trecutul să plece, să nu mai ții de acest schelet. Scheletul din dulap. Să accepti niște lucruri, să ierți niște oameni pentru că te ajută, îți face bine. Uite, Peștii și Capricornul, Saturn în Pești. Cât, care, cum erau aceste șanse? Saturn în Pești. Veți avea, uite, o bucurie din partea lui. Se întâmplă ceva bun pentru voi în următoarele luni. Vă întâlniți perechea potrivită, faceți o schimbare majoră, colosală. Viitorul vostru se poate schimba, desigur. Voi îl activați, apar schimbări, nu mai fiți pesimiști. Vedeți că în casa 12, acolo unde stă Pluton, este casa voastră și casa 12 este cu spitalizare, închisoare, depresie. Ne pierdem așa conexiunea cu realitatea. Tocmai de aceea avem Fecioara aici. Cei care sunt prin azile, prin spitale, să spunem, care au boli din acestea psihiatrice, pe această axă se produce dezechilibrul Pești-Fecioară, în sensul că intră foarte mult în visare și își pierd conexiunea cu realitatea. Deci pe voi Saturn vă face coerenți, vă disciplinează și vă ajută să reușiți ce? Să atingeți marea cu degetul, să pășiți pe apă. Inițialele sunt M și V. Mai vedem, voi n-aveți încredere că se poate. Aici este un drum pe care începeți să-l faceți și planurile care se pot concretiza. Este culoarea mov, care înseamnă a înțelege, chakra, coroană, care spune, acum pricep, înțeleg multe lucruri, ies la suprafață, una câte una, poate nu-mi convine, dar mi se ia vălul de pe ochi. Mi se ia vălul de pe ochi. Mi se ridică blocajele acestea. Atenție la stomac. Atenție la indigestii. Eu vă mulțumesc tare mult. Vă doresc să aveți o lună minunată. Niște vești, niște notificări pe care le veți auzi. Mi-a căzut un talisman pe jos. Să fiți bine, sănătoși și iubiți și să ne reauzim cu bine data viitoare. Pa, pa!